Bună seara, vrăți nutritori! Bine venit la altă moabeti armânească. Azi avem nihamuna moabeti niham alte turlii, de cum avem de aradă. Tăța că va să zburăm cu doi oaspeți. Oaspeții cu care va să zburăm azi, sigur știți lucrurile lor, mas nu știți și ei ișiși. Tăța că mas zic, îmi dau numii de locuri de eventuri, sigura, n-ai mai mulți de ațeții Bâneață București știu de ți zburăscu. Sahurchescu cu Festivalul Nostalgia, Sahurchescu și cu Linnea Closer to the Moon, Indigen, Space for the Soul, Nishani, care este, zicem, tema, ține mai mult narisește pe noi pe armânii și n-ai mai mult de este hani va să zburăm, și multe alte ți le-au adrat doi oaspeți, tu, compania, tu, parea, infinit. Așa că tora va Sahurchescu mobeta cu protlu de oaspeți, care este Tanase Gache. Așa că, gine viniști, Tănase. Și Aristote te-a chemare. Mi E, hârsesc cu multul or. căputul. Mi hârsesc cu multul căputul, ștațea că avui harau aștihias, mi duc și mine la hane asta mult umșat, la restaurantul sunt mult umșat, nișa de ți-l scoase, tu migdani, și mi hârsesc cu care și un loc tu, că să bălui Bâneț, București. Așa că mi că n-ai mai multul de estul va să zburăm, de este hani, am aprota ca de totna vrem să te întrebu, ți poți să ne zistini niheam de soia ta, că noi tot na Armânia hurhim cu de-acuri ești. De acolo este de algachi, eu. Și soia mea, ca toate soile armânești, vine de gârții. Fumea gache, papul l-a chemat, papul îi port numa, tata al tati, tot Tanasi, ziceau nașu. De fapt, era fapt în 1911, tu paticina, în Ninga Edesa, Budena, și cu fratele lui Mamare Aristide, fuziră din gârții tu 1938, fuziră tu cadri alter. Ma acolo nu și zurei mult, maș 2 ani, că după aia în 1940 smutară tu cu schimbul de populație, smutară în Dobrogea, în Palazul Nic. Și cam aici este, zicem așa, traseul lor, parcursul lor. Și de acolo din Palazul Nicu, smutară ajunseră Cogelac și din Cogelac în 1965 vine Ovidiu, eu fapt mini. Părinții mei și mama și tati sunt fapți în Cogelac și soi, multă soi, mai ales soi al mama, are rămas apoții, sunt mult ghini în Cogelac, unul dintre verii era și primară în Cogelac, sunt ghini și a rămas și acoți. Noi, restul aici, tinerii, fugim la școlii și ajunsim și București, că vrem să vedem, să învățăm multe lucruri și de-ația, într-un final, ca să ajung la ți seștini protaoară, protul cu surina meu și cu soț buni de-a lor, care sunt tot armâni, familia Cocea, feațir ți găsești nostalgia interbelic Linea și cu vrearea al Costin, prot cu surina meu, ca să facă restaurant armânesc, să rămână în București, să vadă lumea, ți va, cam cum erau armâni în Inti, ți măcau ei, dar și cu una tentă de este mai actuală și mai modernă. De lucrurile este va lua pe el și va lua chemninga mine să zburască mai multe. Sigura, minte că Da. fații stigrim și al Costin. Da? Asta vreau să zic niheam timutritoria noștri. Costin, van zburască primul când aștepta să apândesească la întrebările ți veli bag mini, ama, nu adunați gaile, că valea priduc mini, valea duc mini pe armânești. Așa că valea că găsim toți mult ghini. Costin, ghini viniș. Bine ai venit! Bine m-am găsit. Costin, cum a hurhi ideea asta mult umșată să adare une hane armânească? Deci de unde a început ideea cu restaurantul armânesc? Ce te-a împins să faci asta? Noi fiind aici macedoni toți și trăind cumva în familie, înțelegând cumva, te atrage chestia asta și rămâne în tine.
Și cumva noi tot ne-am exprimat creativ în mai multe moduri, baruri, restaurante sau festival și practic aici, în locul ăsta unde este și spațiul nostru. E prima oară când avem noi spațiul nostru și nu e închiriat și atunci cumva te înrădăcinează chestia asta și spui vreau ca să mă întorc din nou de unde am plecat. Noi fiind macedoni și cumva noi descriem fiecare loc. Nișani are descrierea a fi sau a nu fi. Adică mai suntem sau nu mai suntem macedoni. Țimșat, ce frumos! Da. Îmi place foarte mult. Chiar v-am să te și întreb de unde vine a fi sau a nu fi. Prota niam ti mutritoria noastră, ține de si Costin. Ne dăsea și că atacă him armânii, iuva, tu nu într-o a noastră. Și ideea asta armasi că tora când și-am cumpărară locul, iu s-a dar hana asta, nu nu luară cu Niki locul ăsta, prota oară când locul iasti a lor am cumpărat, sminduire să aducă țiva ți să aibă legătură cu zărțingli, te că să ai un loc a tău, ți da zărțini. Și te asta smindui să sibă sigura cu adesle armânești. Și nișanii mari, zicem, un deftira partit în umă, a fi sau a nu fi, sești, is nu ești. Și costina asta nu exigisi, că asta e sești, is nu ești armân. Și cum e, a fi sau a nu fi, suntem sau nu suntem armâni, himi, nu him armâni. Spuneam muma că dacă tata lua mocancă, zicea, eram mai ușchit de atunci așa cu hainele, Și mă întreba, Ole, te-am îndepărtat de foară. Zic, nu m-am îndepărtat de foară, dar vreau să fac lucruri mai noi, mai moderne, să vezi lumea asta în care trăiești. Și cumva se leagă lucrurile astea așa și se întâmplă în realitate ulterior. Ne spusi Costin că fendea lui un vest mucană română și că dada lui, maia lui zicea te răspundiși nici zicem de snafi. Ama ideea este că el vrea să adare și lucruri leguri creative, mea că țiva tot armonitul mesi. Care este conceptul nișanii? Când vrea cineva să meargă la restaurant, la ce trebuie să se aștepte să găsească? Care este ideea ți va să afli este duț tu hana nișani? Lucrul cel mai important pe care am vrut să-l facem a fost să aducem ingredientele reale, naturale, adică alea cu care am crescut noi, să le aducem aici în București. Eu trăiesc o nostalgie puternică în fiecare zi când mănânc câte 2 sau 3 pite. Da, adică brânza o luăm așa, de Cojalac, din Dobrogea, de la oameni de acasă, brânza asta de oaie. Și cu toate astea, având în vedere că avem o echipă de bucătărie foarte bună și așa mai departe, tot mama și mătușa au venit să învețe pe srilankezii care fac acum pita. Dar cu toate astea am dorit, adică am simțit nevoia să regăsesc gustul autentic, care nu mai găsești nicăieri și care ușor, ușor se uită dacă nu este scos în față. Costin zici că are mirachiti ingredientele care vă că ti părțile de ția dar mâncarea sibă cât mai naturale, cât mai ghini, cât mai apropiate de fisi. Și zici că are multă nostalgie când o măcă cafezuă cât îi dau 3 piti și că o filisesc cu, zicem, caș de Cojalac, care vă zic că mutresc cu tot nadiu și ia ingredientele ți le filisescu. Și are una pare mult bună la bucătărie, ama cu toate este, tot mama, dada lui și teta lui vine să-i slăzică a celor ți lucrat acolo ținutul de Sri Lanka, cum stindă pitele și cum se la dară. Și toată ideea fu căftarea asta nu stimadiei, cât cama autentică. Pe lângă partea de mâncare, este foarte frumos că la Nișani sunt și multe băuturi originale. Despre băuturi ce poți să ne spui? Pe lângă mâncare avem și beri, zicem tabeari. La Nișani sunt, zicem, mult creative, mult originale. Partea de băuturi are legătură cu cariera mea de barman. Eu cresc de mult timp, de la 13 ani și am fost barman profesionist, nu știu, 20 de ani, am adâncit foarte mult domeniu, am ieșit și locul 20 în lume, am participat la toate competițiile astea mari internaționale și cumva este, cum să zic, exprimarea modernă cumva în cadrul Nișanii. Îți spui, s-a modernizat și Macedonul, adică am plecat de undeva, dar totuși am avansat în diferite domenii și precum exprimarea mea a fost în bar, am zis că este prima oară într-adevăr când noi ne-am permis ca în acest bar să punem niște
echipamente care sunt ca la restaurantele cu stele Michelin și se fac niște chestii ieșite din comun din cauza asta la nivel de gust. Nădăți Costina și tața că el este barman profesionistul. Lucrat de la 13 ani, are lucrat Hingitz ani pântora, de barman fu locul Hingitz, pe lumii, tu zânata lui, și are amintat în multe concursuri, tu domenia lui. Și testa a avut ideea cum să dar să te spuni. Am să te spuni pe tine să te scoți tu migdane de una turlie naima modernă. Tața că himar mâini, hinim de iuva, ama meacă criscum și că ajung sim cama modern. Și numai zici că tu bar are echipamente care vă zic că hălățile ți sunt felicite, ți sunt la ideal nivel cu hanele, cu restaurantele, ți iau stele Michelin. Care sunt, să zicem, gusturile sau mirosurile care cel mai mult te-au inspirat pentru nișani? Ți niurizmi, ți nu stima de i-au dat fotisiti nișani. Cred că principalul miros este mirosul de pită caldă scoasă de muma. Ăsta este mirosul cel mai pregnant și puternic, ca să zic așa, care îmi rămâne în minte. Și după aceea, oaia efectiv, adică carnea de oaie care are un alt gust la noi. Prota, zicem, fotisi fu niurisma de pită caldă adrată de dada lui și deftir asigura oaia, nu stimada de carne de oaie care este mult ahorie. Cum ați făcut să-i dați și twistul ăsta modern? Pentru că am fost acolo, am mâncat, sigur că recunoști elementele esențiale, nu? Pe care le știu toți armânii, dar pe lângă asta, cam în fiecare fel de mâncare sau în ce am văzut eu, e și câte un detaliu surprinzător sau ceva la care nu m-am gândit neapărat așa. Și aș fi vrut să știu asta, partea asta creativă cu twistul pentru fiecare meniu de unde a venit. Îl întrebam Costin, diuhi nici partea creativă că tu cafi măcare, ți asta armânească, afli și ți va cam modern, ți da ca o surpriză. Să știi că elementul de surpriză este gândit și pus acolo ca design. Înainte, deci noi creăm un context în care oamenii vrem să-i facem să se simtă remarcabili. Ori te simți remarcabil când prin simțurile pe care ți le atingem, că guși, că miroși, că bei, că așa, ești surprins. Elementul ăsta de surpriză, dacă apare de 2-3 ori într-o experiență, atunci cu adevărat experiența ta devine remarcabilă. Deci cumva surpriza asta a fost gândită cu mult înainte. Este prima oară când am avut foarte mult timp să ne gândim la meniu, adică am stat, nu știu, vreo 6 luni. Și tot am gustat, am găsit ingrediente. Pâinea asta care o punem noi peste piperchi, de exemplu, ea are cumva toate elementele unei pite, doar că e făcută de un indian, adică este și crocantă, este și moale, adică are toate elementele unei pite, dar este o combinație adică de cum simțeam o textura pitei și o pită indiană și între cele două tehnici cumva a ieșit pâinica asta pe care o punem noi peste alenții dadstui, cum se spune, în categoria de meniu. Ne zici, Costin, că partea asta de surpriză fu minduită. Ei vor să adară și are un turlie de rol pe partea de design, că ei vor să adară un context, să adară, când o ieni, când te duchești acolo, ideea este să te duchești remarcabil, să te duchești să te anami, te mirachi. Și cum te duchești și anda ai dau 3 ori, ai ca una surpriză. Tu ți mâți și atunci anda să ai dau 3 surprize actări, experiența ta este de lihia remarcabilă. Și este prota oară ei când o avură oară sminduiască la meniu, avură 6 meși, slu adară sminduiască. Și până ți-o bagă ei pe piperchi, este capita și aduți multul cu pita, ama are ți este horia, tația ca să dată de un indian, care vă zic că este niheam cârțănitoare, nu este identică cu pita. Și asta este un element nou, ți da ca o surpriză. Chiar m-am bucurat la partea piperchi că aveți așa și o mică explicație în care spuneți că se mănâncă cu mâna și mi se pare foarte frumos și ca transmitere a unui obicei. Ziceam că e mult umșat că pe partea de piperchi au îngrăpsit acolo că se mănâncă cu mâinile, cu dealitele și îmi pare umșat că-ți da ca un adeti. A fost ceva la care v-ați gândit conștient? Să dați mai departe și partea de tradiții? Noi nu ne dăm seama, dar ai noștri, străbuii noștri mâncau cu mâna, că n-aveau ce să facă, trebuia să mănânce cu mâna. Adică, ieși cu oile la păscut, mănânci cu mâna, nu cred că e Ai lingura cutii și pe tine. furculiță, da.
Și atunci, cumva, e și asta o întoarcere la origini care noi nu o simțim, dar este cumva în ADN-ul nostru de mult timp și cumva, iarăși, intervine elementul de surpriză, când îți spune cineva mănâncă cu mâna. La restaurant, unde toată lumea se îmbracă, se aranjează și deodată spune cineva mănâncă cu mână. Adică devine confortabil totul deodată. Adică nu mai este nimic, cum să zic, wow. Nu vă așteptați ca când veniți la noi să fie ceva ieșit din comun, nu știu cum, trebuie să fie o atmosferă relaxată, design făcut ca o sufragerie, să ne simțim bine, să râdem, să glumim, nu neapărat să fim, wow, ce-mi dai, e bun, nu e bun. Dacă nu vă place, le schimbăm și așa mai departe. Dăduți, Costin, că pupâinii de alici a măcat cu mâna. Și asta este unătuli cum stitornii la zârțini. Și asta este ceva ce purtăm tu adenul la nostru și asta face parte de surprizele ți ai la Hani. Hin la Hani, la restaurant și nu te aștepți să smâți cu mâna, te aștepți să smâți așa cum lipsești. Și smâți cu mâna este ca unătuli de confort, de asta te duchești să ghini, să te duchești să că ești tu în salon, acasă, tu sufragerie, nu că nu ești iuvatul în contextul așa mult, să zicem, oficial. Și ideea este să râdem acolo, să nu ducem ghini, să facem și căi și care să nu n-aibă harețiva, ei va să alexească după noi. Voiam să te întreb, din toate cocktailurile pe care le-ai făcut tu în toată cariera ta, e vreunul care îți place ție personal cel mai mult și cum e, dacă ni l-ai putea descrie? Ți cocktail iar hari n-ai mai mult, de ți la drăiel. Mm. E foarte greu să răspund la întrebarea asta pentru că um, eu beau în funcție de cum mă simt. Adică dacă apune soarele și mă uit la el și sunt la mare, o să beau ceva. Dacă acum mă duc să mă răcoresc, o să beau o bere și nu pot să zic că pot identifica o băutură care să definească foarte bine chestia asta, ci mai mult că, eu când mă uit la ce am de băut, în capul meu se face așa, toate combinațiile posibile și imposibile care pot fi și în capul meu deja se formează gustul. Și cumva este tot timpul un alt gust în funcție de momentul consumului, momentul zilei, cu cine sunt, ce se întâmplă și e foarte variat. S-ar putea să beau doar vin, s-ar putea să beau doar efectiv o tărie uneori. Adică nu pot să zic că am ceva care e cu adevărat special. Cred că e o chestie și e interesantă, că e o chestie care vine o dată cu maturizarea. Nu poți să bei același lucru tot timpul. Așa e și cumva e un răspuns foarte frumos pentru că de fapt cu cât știi mai multe și ai mai multe, ai simțul mai dezvoltat pentru miros, gust, cu atât e mai greu să alegi unul, nu? E ca pictorul căruia îi plac culorile, e foarte greu să alegi una care îți place. Ține-te Costin, ne că el bea după duchiari, după cum zducheaști. Care va zică ma sibă a scăpitata și sibă la mare, va și mutreaști la scăpita la soarele cum apuni, cum a scapită, poate bea țiva. Care va zică este și după duchiari, și după omul cu care ești atunci. Amatora care a sibă nici prea căldură, poate să bea una bere. Care va zică nu ai maș una turlie de cocktail, de băutură ți bea sub beri, ți bea sub bei, amatodna este după omul cu care ești, după locul lui ești, câteva ori poate să bea yin, câteva ori arichi, nu poți să alegi. Cum ai convinge, să spunem, oamenii care nu sunt armâni că merită totuși și această experiență? Bun, pe de-o parte avem surpriza că nu știi cum arată o cultură, cum e cultura armânească și o să descoperi. Pe de altă parte e și surpriza gusturilor, surpriza faptului că poate mănânci cu degetele, surpriza locului care e foarte primitor într-adevăr. Ce altceva crezi că ar mai merita să rețină oamenii? Cum să îi cândăsești pe cei că ți mutrescu, că fații zine la este hani, anda nu sunt doar mâini. Sigur, ai toate elementele astea de surpriză, ți altul ți va fații videri. În primul rând că designul nu e terminat. El este destul de modern. Noi urmează să-l învechim. Adică noi avem tot felul de elemente luate din case de la armânii care urmează să fie decorat local în continuare. Nu este terminat designul. Este tot timpul, dacă a fost cineva des, o vezi că mai apare câte ceva, mai apare câte ceva. Încet, încet tot apar lucruri acolo și o să apară din ce în ce mai multe. Noi nu am terminat designul și o să fie un design, cum să zic, organic, care va crește tot timpul. Mai schimbăm, mai punem ca într-o casă. Adică asta a fost ideea și conceptul. Și să știți că noi, ca Macedon, așa, noi suntem foarte exotici pentru români. Deci este ceva, mamă, la Macedon, merg și eu. Deci cumva era deja stabilit, adică era deja clar, nu trebuie să le spune nimica,
că o să vină ei pur și simplu pentru că noi pentru ei suntem așa un exotism din ăsta. Mamă, că la Macedon am mâncat acolo, adică ei deja există cumva Că suntem aprecierea, privitori. da. Mhm, mhm. Și către bucătărie, către cum suntem, către na. No të zic, Costin, că sigura designul a hanului este moderno. Ama ei vor să dară cam a vechiul. Ei ia lucruri de la Casi de Armâni și tot na Alexescu Hanea, al restaurantul. Tot na bagă lucruri, scot lucruri. Că vor sibă ca la Armâni sibă și ca tu în casă. Eu scot stiva, bat stiva. Și îi mai zic că noi, ti români, ti mucani, him exotici, că nu fați când seari, că ei sigura zic, hiți Armâni, măcaia și la voi, e actari, care vă zic că imaginea este, Xana, este deja adrată. Costin, știu că nu mai ai foarte mult timp, nu o să te rețin foarte mult. Voiam să te mai întreb dacă poți să ne spui puțin și despre festivalul Nostalgia, care a avut un succes atât de mare și are un succes atât de mare și poate că ar fi părut la început o idee improbabilă, nu? Să construiești un festival în jurul acestei idei de nostalgie. Cum a început? Voi să-l întreb în dau zboară, știi, festivalul Nostalgia, ți-ari este mult avzit și lumea vas duc acolo și eram curioasă de eu a hurhi. Primul lucru important este că la cartierul Șucar, chiar am vorbit cu colegii, să avem în 2 zile Muzica românească. muzică armânească. Da. Muzica românească live. Da. Live. Da. Anul tu, așa? Da. Ultimul weekend din iunie, da. Nostalgia a plecat, e o poveste mai lungă, așa, o să încerc să fiu cât de scurt posibil. A plecat de la o petrecere de Revelion în Clubul Interbelic, după care noi, de-a lungul timpului, noi ne ocupam de partea de food and beverage la Untold Festival, la astea mari. Și mie mi se părea că acolo muzica asta electronică nu toată lumea îi place și că DJ-ii noștri de la Interbelic sunt mai buni decât ăia. Dacă vrei ca să traduci asta Da, după aceea. mulțumesc. În daddy, tora Costinu, ne hăbariți mi-a risi multul și de aici voi și mine mi duc. Îmi zic că dau o zeli to este festival, ați muzică live armânească. Și v-al întreb după aia care, cine o să cânte de curiozitate? Nu știți încă? N-ați ales. Surpriză 1, surpriză 1, surpriză 2, surpriză 3. Sunt decât 3 variante. Care vă zic că v-ați cântă surpriza 1, 2, 3, v-ați vedem care efterele, toate surprizele care v-ați zic că v-ați mutrim, să vedem care vă aducă. Deci care v-ați zic că avem dau zili de muzică armânească, total de Sony Weekend de iunie de Cirișar și ideea a curhit de la un revelion tu interbelic, era altul proiectul ți ei lua dra. Și ei adra partea de mâncare și de bari, știi, altul festival, Antol. Și atunci ei duchiră că nu toată lumea are atât mari vreari, muzica asta electronică și alor le părea că DJ-ii ți avea ei la interbelic, adra fuiau mai bun, adra lucru mai bun. Bun, deci DJ erau mai buni, vi s-a părut că e o idee, e o ocazie. Da, și când am văzut atmosfera și ce s-a întâmplat la Revelion, am zis, bă, trebuie să repetăm chestia asta, hai să o facem aici pe stradă. Am început demersurile să închidem o parte din stradă, totuși fără să păstrăm circulație aici, este strada Lipscani, post cu Calea Victoriei. Am reușit să închidem strada și am făcut-o pe în stradă, unde am reușit să contextualizăm foarte bine. Nostalgia este festivalul vieții anilor 90-2005. Adică am reușit să punem toate elementele care erau în anii 90 până în 2005, până când a apărut telefonul inteligent, acest ecran care ne-a mâncat zilele, ca să zic așa. Cum a curhit proiectul ăsta, de la ația idei mult upșate de Revelion ți-o avut, se lipsește să drama mult. Și atunci anclisiră un sukaki. Tot un sukaki tu centru la Bucureștiului, o adrară ti festivalul ăsta, sukaki la Lipscan cu Calea Victoriei. Și fu un festival, ți este nostalgia, este festival a Baniei, de anii 90 până dau unii ținții. Până fitrusi telefonul ăsta inteligentă ți la toți numai cățelii. Da, și ați mai adus, da. am avut noroc de mai multe ori, adică noi eram singurii care făceam petreceri în anii 90, dar noi am reușit să contextualizăm mai bine, când vii la noi la festival, este făcut un liceu cu totul și intri și stai în bancă și te simți ca în liceu, cum era înainte. Este făcut efectiv. Și după aceea te pui la catalog, îți scriu, oamenii scriu oracole în momentul ăla.
În momentul ăla noi te pregătim de fapt pentru că în cadrul festivalului, care e un muzeu al vieților 90, tuturor vieților noastre 90-2005, când ajungi la ora 11 la scena mare și cântă An de liceu, ești deja pregătit emoțional să primești asta și o să cânți ca un nebun chestia asta. Adică cumva este o joacă de asta a emoțiilor. Îmi place foarte mult conceptul, adică cum le-ai explicat logica conceptului, pentru că chiar e o logică, e un fir roșu. I dizer că, zisi Costintora, că a vrut tihi, tața că numai și ei adra a tărgimbuși pe tema asta a anilor 90 da unii, ama ei băgară, n-ai magini tu contextul, care va zic că de n-ai mai multe detalii di bana de atunci. Îmi dau, zicem, urnechi, ți adrară. Adrară ca un liceu, di anii aței, ditu România, cu bancă, cu catalog la profesorului, cu oracol. Asta era un caiet, l-o îngrăpsea niții studenți, nu studenți, elevi de sculiș de liceu. Și asta tuti, a este întreg omlu. Întreg omlu ti cându trații pit muzeul a estu, zicem, ca un de muzeu a anilor aților, și cându la 11 seara a curcheaști să cântă ani de liceu, care este un cântec toată lumea îl știe a România, ești în dreptul emoțional, te ai tu, știi, hârsești multul și cântă de toată inima. Da, Foarte frumos. da, aici este cumva, cum să zic, noi când am o ședință miercuri, îi spuneam că mereu cred că suntem în chestia asta de failure of success, adică avem succes, dar nu știm exact de ce, adică noi, alții când se uită din afară spun, mamă, ce știu ăștia să facă, ce nu știu ce, dar noi de fapt aici în interior suntem așa, ușor vulnerabili și ne gândim, bă, dar oare e bine așa, dar nu e bine așa, dar cum să facem, și de aceea în loc să scoatem lucruri, le lăsăm pe toate cum sunt și mai adăugăm lucruri ca să fie mai bine, că nu știm care dintre ele adaugă valoare mai mare sau mai mică. Ne zice Costin că și-a vrut și una andamus i zburâră de succesul ți-l avură și nu este limpede ei cât ți-l avură. Nu știu sigura cât ți avură este un succes. Și când mă trește din afară, ziți alții lucruri mșate dar mai ei dinăuntru, ca nu are nu știu, asi băghini, nu va si băghini și asta nu scot. Lucruri adavgă proiecte, adavgă activități. Costin, ca să nu te mai țin în continuare știind că nu ai foarte mult timp, dacă vrei să ne mai spui o ultimă idee, te rog, îți dau cuvântul. Despre ultima idee, cred că era important să se întâmple un restaurant macedonesc în București. Mă bucur că l-am făcut așa cum ne-am dorit, adică a fost un proiect care, de obicei un proiect are un rezultat, faci ce trebuie și ce ar fi frumos să. Noi la proiectul ăsta am făcut ce ar fi frumos să și de aceea a costat foarte mult și a durat foarte mult. Și astăzi chiar am fost acolo, de acolo vin aici, că am mai pus niște mese pentru terasă. Chiar stăteam așa și mă uitam și mă bucuram. Adică mă bucuram, eram fericit, bă, chiar a ieșit. Acum uh, urmează o perioadă în care ne așezăm pe proiect să vedem unde suntem. După care va urma o perioadă când vom reintra în bucătărie, vom redeveni creativi și vom reinterpreta din nou alte rețete. Am primit cărți de la oameni și ne-au spus, adică am intrat în tot felul de discuții creative despre cum să facem în continuare, despre mărcat să aducem proaspăt și așa mai departe. Adică chestii care noi ne le doream oricum și a fost cum să zic, e o bucurie când vezi macedonii care vin și zic, bă, ia vină mă coace, tu ești mă alugache. Cam așa, da, adică, da, nu știu, cred că e important să avem lucrurile noastre și le exprimăm chiar într-un cadru modern, să se înțeleagă că, da, nu mai suntem de la țară, suntem de la oraș și la oraș putem totuși să păstrăm partea asta tradițională, care e în noi, inima noastră, cum suntem și cum ne comportăm noi și să nu uităm că noi suntem mult mai apropiați și mult mai strânși decât nu știu, cum sunt toți mucanii, ca să zic așa, și pentru ei chestia asta e exotică, ei vor să se alăture nouă pentru că ne simt mai altfel decât ei, e altfel de inimă, nu știu, suflet, gândire. Ne zice Costina și că mult o angrica să aibă și un restaurant, un hani armănească București.
De arată când ai un actari proiectul, ne zic Costin, că ai, dau direcții, ți lipsește adrare și ți-a stimșat să adari. Și scârsiră mult că te este proiectul tinișani, putură să le adare lucrurile cum le ducire ei că a stimșat. Te este, costusi multu și te este loș multu chiro, si badrat. Ama tora când mu trește te ți harau, când Dana Vraninti zine tu este mobeti era la nișani și mutra am vărliga și te ți harau că inșia și imșat și tora ei vor să aibă un chiroiu Mihai Mutrescu cum îți duce proiectul și apoi vor iara să hurhească partea de creativitate. Care vă zic că iar îți ducă tu cuzine, tu bucătărie, apru chiar cărți, Sminduiesc ții pot să aducă nou. Sminduie la mărcat, să aducă mărcatul așa cum îl știm noi. Și scârsește mult când doar armâni care hintu la hani și zic, tine ești ațel al gache, tine ești. Și scârsește că este ceva modern, ama arată că a spune că noi nu mă ta bânăm la hoară, nu mă ta him de la hoară, ama acă bânăm la căsăbă, tu căsăbă, putem să ținem nica partea țea de adeț, ție asta noastră. Și zici că noi, ca armâni, him ligați, apruchiați un de him de adun. Și că mucanii care ved acest lucru vor și ei să intră tu parea asta, tațea că le pare altă turli, le pare exotic și mșat. Mulțumesc mult, Costin, pentru nu numai că ne-ai explicat care este ideea cu proiectul acesta, dar și pentru cumva filozofia din spate, firul roșu și pentru viziunea asupra ceea ce înseamnă până la urmă să fii armân, partea de vechi cu modern, care până la urmă se pot îmbina. Mulțumesc foarte mult! Plăcere, vă mulțumesc frumos! Da. La sfârșit. Îți dam al Costin asta că mi hârții mult că putu să ne da hirlo roș. Ți vas că se armân și ti proiectul este mult umșatiu. Mintesc că toți mutritorii pot zine masi București și masi aibă Orixi ti va armânescu. Și tora amintesc că putem să ne-am malargu cu moabeta. Știu că Costin nu mă tare chiros șadă titută moabeta cu noi. E Hristusi că putu șahântu chiros șadă. Tora amintesc că putem să mai zburăm diheam cu tănase pe care Nica nu-l întrebai mari lucruri de partea lui de lucru. Așa că tora tănase să ne tini cum a hurhi și cum intra tini tu proiectul ăsta. Seară bună, Costin! Da, și tora să zburești după Costini e cam greu. Nu are ceva, timini va sibă cam alișor, că nu va să mai lipsească să apriduc. Da, de alichea, da. Cum ajungi mineaua? Păi, Costin este un lucru important în noi și cu soții cu care este de adun în proiectele estimări pe care le găsești în deschidere. Ei sunt un talent, cum și noi când a crescut, că el e produs cu Sorin cu mine, a crescut de adun. Și cred că vine chirolul când ei a crescut destul de mult și mi-a lăgară și mine eram în țară, ca lucrai țiva chirol și în afară. Și zic că, ok, tora him deja mamări, vrem să schimb și mamări și avem nevoie și de oameni cu experiență să ină ninga noi și să adărăm lucrurile sneagă ghin în continuare. Și cam așa ajung și mine. Câți ani era asta? Cred că acum 2 ani, cam așa. 2 ani. Uh-huh. Da, n-am mai mult de 2 ani. Oricum, așa, toată echipa, toți oamenii sunt tineri și a crescut de adun în oară cu lucrurile care le adăra. Iar mine mi ocup mai mult de partea asta, de partea financiară, că BTC studii economice. Am ceva experiență, lucrai și în bănci, și în afară, în Haman Oil and Gas, în cost controlling și de 2 ani eu de adun cu ei pe partea financiară. Și nu numai. La toți poate să se adare și nevoie că Himul e o echipă mică spre medie, aș putea spune, și toți adărăm de toate. Când este nevoie de ceva, him de adun și facem lucrurile sneac. Cam câți? Echipă mică de medie, cam câți? Aței ca efectiv la ultima andamusi, la ședința care avem, ne pregătim din nostalgia, nu cred că him mai multe hiniți.
Oho, hiți, nu hiți ahet mulți. Din afară Da, poți no, să da. că hiți mulți, mulți. Mas vezi cu oamenii care lucrează și în restaurante, him mulți maței care efectiv lucrează și sminduiesc la toate lucrurile care trebuie adrate, da, nu him mulți. Nu him mulți, ma him tineri și cu mult entuziasm. E. E. Deci, care va zică că nu adarmaš partea financiară, dar că tu ne pare hretnică, de alihi asti cum se știni, nu poți adarmaš cu mata ta, cu măticea nică. Exact, da. Poftim? Si altul ți va mai adar, pininga cu mata ta financiară. Comată juridică de zburați cu clienți, cu diverse probleme care apar și trebuie rezolvate. Nu poți zic efectiv fie ca fi lucru care la Dharma, cam mai se sunt în general lucrurile pe care le facem de domnul. Avem mutrita asta creativă ti proiectul. Ești curioasă să vezi și mutrita ta, zdățem de are de psari pentru Sony, de cum lipsesc cu adevărate lucrurile. Tini, cum vezi toate proiectele esti? Dit partea asta logistică. Iasti multu zori, iasti zori cu zdățem toate cărțile ți lipsește să le luați de la Minduescu, de la Dimarhie, de la primărie, de la toate autoritățile esti. Iasti zori cu să aflați părazii de finanțare, toate lucrurile este cum le vezi? Sunt este mecanismul deja lucrează ghini, inica are multe teadrari. Nu, lucrează gine mecanismul. Este zorima lucrurile să adară de tine, mă. Și atunci litrezi cam pe anaga. Și legat de este de partea creativă sau când spui, spre exemplu, la restaurantul Nișani, Costin zbă neasi, pithori, zbură mult cu oameni cu auși dithori, cum aderau mâncarea, cum nu știu, vrut să mutrească prin casele oamenilor cum erau lucrurile acolo, le știam și de la noi de acasă că le aveam, vrea să vadă de toate tururile de lucruri. Zbură cu soț, armâni, care știu mai multe legate de partea este de armâname. Chiar unul dintre soții buni pe care îl întrebă este Tănase Stamule, probabil că îl știți. Și E, îl întrebă și lucruri legate de zboară și de... Că zburăsc armâneaște și minici, ca mulți alții. Multe din zboarele ori nu le știm, ori le chirum, ori le zicem pe mocânească, că cred că dacă nu mai sunt pupânii ca noi, încet le agărșim, îți duc. Știi, și Da. testa neavucare la nișani că în părua și mult om șați ghivăsesc cu meniul pe armâneaști. Sigura, în părua și că duchesu ca un jurism ni ham fârșirtească, minduescu, pe zboară, ama în părua mult om șați. Mi duc tu că să băi și să ghivăsesc cu pe armâneaști meniul. Da, este un iurism fârșirătească că him fârșiroți și aici sunt zboarele pe care le știm și căftăm sibă cât mai autentic și aproape de realitate. Aproape de ți era învățat. Pita e pită. Noi zicem, spre exemplu, nu piperchi, ma pipiriță. Mai E, este perfect. idul lucru. E. Uh, nu știu, masibă chiar și multe diferențe sau Nu masă are cât apară. multe, nu are cât multe și pentru Sony, mi-ndescu că fații să, și noi, trebuie noi să știm zboare de la unii și de la lanță. Pentru Sony și noi Păi, trebuie cum și eu, să cum sunt șmucanii, că au și da, din Moldova și din Ardeal și de peste tot, au zboară diferite la același lucru. Așa le avem și noi și încercăm să băgăm, să le scriem sau să le zicem așa cum le avem la muma. Noi zicem mumă la este Maia din partea tatălui. Da? Mama al tata, e mumă din noi. De aceea zis Costin că tine zicești că da, la ambiție. De fapt, eu el zic, vizu, da, sau da, el vizu de la muma este mama al tata, e, care ne-a crescut pe toți și aveam, la Ovidiu aveam în curte, că este în Iurisma, când i-a rămas genie, aveam cireap. e, Și vinerea, sâmbătă, erau piti, făcea pănitul, cireap, tuți
Custurini eram acolo, toți nepoții al muma, verile, tot în și Costin și fratele lui Cristi și alanti verișoare, mai am două verișoare, Elvira și Alexandra, vineau tot în la noi acasă, că era casa bătrânească, și cu fratele meu Dan, toți eram de adun, ne jucam, mâncam, muma ni bâșea, ni spila, ne aura, ni făcea de tot. Și ascultam tot în apia. Și ația, când zăsi Costin că ți-i aduce aminte când spindui prota la Nișane, să aduce aminte de pita de cireap pe care o asculteam Mi Ne. hârsesc că indisesc, că mine che si di Dada și ea stigini că disesc, că era Maia, nu era Dada. Da, iar Maia ti noi, la Frășiros, Maia este mama, Di partea lui mama, nu de știam. partea ei mamei. Așa. Da, da, Mi așa hârsesc că rețin. Da, indisesc, că mi-am vițai și mine țiva dizboară. așa. Ți hopi pântora, duchești că avuși teatrițari și 22 ani de când lucrezi la proiectul, ți hopi mamări fură. Ți te îmbilei mamării, probleme mamări și minduiești că fu mult ghini că putuși streț diali. Bilei sunt, vrei să lucrezi, afli bilei. Să stai, nu le afli. Și când crești, apar tot felul de situații, mai ales la nostalgia, când a crescut, adrăm și anul trecut într-o locație mai mare cu Ahibușanu, aici la Federația Română de Tir, în Băneasa, și când este un loc nou, tot timpul nu știi cum va neagă lucrul, cum va intra oamenii, cum va să simtă și trebuie să le asigur tot siguranța, confortul și pentru noi cel mai important la festival și în orice locație este învițat de la ficiorii cu care hioații că cel mai important lucru este ca omul să fugă cu schibă hârsit când fuzi de la noi. Și atunci, pentru noi nu contează niciun efort financiar, atâta timp cât clientul, omul, este hârsit și îi place. Și mai ales la nostalgia, când o adari într-un loc mare și nou, atunci sunt tot felul de, zicem așa, bilei pe care le reușim să le facem să neagă ghinii ca omul să fie hârsit și scântă ani de liceu cu zâmbetul pe buze. Da, cam mai este asta. Tini, cum futrițarea asta de tine de la proiecte, să zicem, poate li ved mine și cam arăți, care va zic că tu domeniul ăsta de bănță, de emburlechi, zicem că nu ai, zicem, una legătură afectivă, nu ai cu lucrurile ți l dar. Sigur, ați are hari lucrurile, sigur, ama nu ai și nu pare că este una miză emoțională. Cum este streț tora la unătului de proiecte, eu sigura că legătura zărțina îți ducheaște. Mult mușat și greu în același timp. Mușat că ești cu tot sufletul și simți că niheam este și lucrul tău, că când vezi că cu Sorinul sminduia și la toată partea artistică și va să facă atât multă lume hărioasă, nu poți altfel decât să de adun și să faci tu ți poți inima ghinii ca să neagă lucruri. E și greu și mușa. Știi cum e? Când lucrezi în bănci sau în corporație, totul standardizat, spune să iau cu și standardizat și fără suflet. Și când e într-un loc, eu vrei să găsești oameni, ca este se întâmplă ații și la nostalgia și la restaurantele pe care le faci ficiorii, nu, se schimbă în optica și lucrul. Este mult mai, cu multă vrere este. Mhm. Cu multă vreme, da. Tine de tot meniul umșați la aveți la nișanii, n-ai mai mult o țițari, Hari. N-ai mai multul piperițele și pita de praș. Pita îmi place mult. Chiar zburam cu Sărinii că nu cred că va ajunge în vloare să ne plictisim de pită și de piperchi. Așa este, va Hai să chiar da. emoțională. Și da, și îmi place mult șnielul cum l-o aderară. Ne asiră ficiorii bucătare și cu Costin ne asiră mult prin fori și ne asiră și la Cogelac, este soia al mama. Și vizura coții cum să adară el în cocă, ne asiră la familia Alexa, la vărul primar al mama de acolo și le arătară tuti cum știu ei să-l facă maghinii.
și Miham îl băgară și în meniu. Bine, readaptat, interpretat, dar este și în meniu mielul de Kojalac. Da. A jeste simțat că este un copos te duci să vezi de cum le dară oamenii. Prota să vezi cum le dară și cum le măcă și după aia să aduci ceva cam a nou și cam Că a... îți dă și Costin, cam nou, adică bucătarii aderar pânea, pita, ca pipirițele, care le învilesc pipirițele, este faptul de un indian, care aduți Mihai cu pânea noastră mai mult de-a lor. Și este partea de surpriză de caițețea Costin. Tipa. Cașul este caș de oaie de la Cocelac. Așa că a reușit el să le adună pe tuti și îți da o notă, adică îți vadă, probabil că este și că păstrăm rădăținile, dar niheam și ni zemninti cu lumea și cu lucruri. Chiar dacă limba noastră a rămas niheam la nivelul la care erau păpânii, că nu fu scrisă și învățată în școli ca alte limbi, de-ația a rămas așa că Costin aducea știghinii armânești, e greu să zburască. Așa este. Sony izori fără sculii. Este izori. De un Este limb zori. Alicia nu se poate... Este zori și vaschiară, că am doi nepoți care stau cu mama în casă, cu muma, tora mama e mumă, Uma și Abdul îi place, cântă, joacă armâneștima, ninga nu a apucat să zburască și cred că așa, cu încet, din păcate, cu noi, nu știu, prin cântic și mai aderați voi la suțata armânească să mai păstrează din ți înseamnă armâname. Așa, încet v-ați ducă, din păcate. Da. Avem și soi a rămas în Grecia din partea al imamii, din partea al Bagia și chiar Nivițum. Vineri ei prota oară pe timpul al Ceaușescu prin 85, eram ei cam și cadru cu ei, Nașu, cu Șula și cu alți verdi. Acolo vine Răștora de Paște, cred că, nu mai știu, am trecut sau acum 2 ani, și ne aducem cu ei prin armâneaște. Ziceam că noi mai zicem câteva zboare mucunești, el câteva zboare grecizate, 90% ne aduceam și putem să avem o abeti și zum de adun ună stămână și fu mult ghini, că aici era singurul lucru care pe lângă soia, care ne aducea mai aproape, limba. Mhm. Este Da. să faci pe lângă limbă. Sigura, miniam miraki ti limbi xeni, ti limba armânească, sigura ca fi un lipsește să adare ți știa, nea hari limbili. Ama, tot în greacă și ți voi pe partea lantă, pe partea de mâcari și de nu stimată și de niurismă, tațea că și asta va țânări și până tu suni asti gini ca fi un sadare, ți știi, n-ai magini ti țânări, ca fi Așa unul e. bun și știi. Și de asta mi hârsesc ahât multul că ne găsit că asibă și muzică live armânească la Festivalul Nostalgia. Asta îmi pare de alihia că este un amintatic, tațea că mulți armâni și când zicem, smacher niheam limba, armânii niheam un vrari ti muzică, știi cântic, De știi? muzică. Păi așa le ținem, cu muzica și cu mâncarea și cu păpâinii. O aveam tu minte de aici cu muzica armânească și mi hărsesc cu Zăsi Costin Tora că este oara schibă și la nostalgia muzica armânească. Așa este. Este oara și se leagă mult ghiniș de nișani. Leagă de Da, țiata. da. E. Vreau să te mai întreb, m-a spus ții minte să tine că luași de la taifa ta. Zici îmi dau zboară de ei, dar este ți luași sigura limba, vrarea ti armâna mie, ma multul de hântu, este vără, ți-tem, caracteristică, vără mutrită tubană, vără zbor, ți pare că ți-ar masea și că este mult mintimen. Ți luai de la taifă, luai vrerea. Mhm. Am și emoții tora, da. Vrerea că chiar pentru discuția este sună zburăi cu Lali de-al meu, că știi multă ghini istoria noastră cu Lali Gigi Gache, o sunai și pe mama, întrebai și
Scuze. Îmi dai seama că uh, trăirea o viață grea ca să ajungă oații de României, că chirură case, chirură locuri, m-a tot în afară pe supră. Și vrearea și faptul că să nu râdea de adun. Asta este cel mai important. Mm. Da. Și aici, de fapt, așa ajuns și mine să fiu de adun cu surii, pentru că a crescut împreună, de împreună vițum, facem lucruri de adun și mai este vițum acasă. Mi-e hârțescu că zice asta, că Da. și mine și Duchescu și emoția când o ajungi la mobeta asta cu iți armâni, este o emoție mult bună. Tața ca și asta, duchești cât zori funinta ta. Și duchești să niham și ca una nică borgi, ima mari, borgi, datorie. Da. Țiva, în borgi îți lipsește să dar știmi. Că mai ei adrar ahânti, tu chiro ahâta rău, tora când e chirolul bun, fații să dar știmi. Poți. Așa că Da. mi-e cu că se știni de este lucru și mi că priva și la Costina asta duchești, că și el zăsi asta că duchești că armânii sunt de adun. Nu știu, masiba și ei nu, ama ducheara este. Tu, femeia noastră, așeți fu și așeți aste, pai să ne învițară și anoci și părinții și păpânii și nici să nu. Și cu surin de al doilea, de al treilea, de al patrulea, ne vedem, știi, poți să nu zburăști tiro lung, un an, doi, trei, mama, te vezi unoare, e ca și cum nu se întâmplă ceva, e ca și cum ei totul de era, da. Nie, când te vede și seara. Exact, da. Tănase, știu că voi doi aveți multe lucruri dar și nu voi știți în mai mult de acântu. Noi de aradă avem trei întrebări scurte tu bitisită. La una de ele ni-a pândăsi și una de ele era masa e fără mărcare armânească, ține mai multe țari, Hari. Tine ni-a mai îndăseși Zici, da, de pita de praș, prota și piperchi, piperchi, piperițele. perițile, e. E, Așa că asta poți să o afli la nișani ca fizu și asta e mult ghini. toate. Vreau să te întreb masa e fără zbor armânescu, ține mai mult țari, Hari. Păi, cred că și la este, zici, maninti vrearea. Dar, Vrearea de soi, vrearea de muiari, vrearea de oameni. mhm. Și masa e vreo cânti cu armânescu, ține mai mult țari, Hari. Uh, Tuti au hari, tuti au hari, nu știu, un sinină tu minte, tot e legat așa, niam de vreare, dar ațel spune Bregione, ai de Bregione, ochiul de amur, ți să tine un armânaș. La zei porota ora bine îl cântară, unchia mea e tata al Costin, Costa și Lali Cristu. Dar la zei porota oară și mi-a rămas în minte când eram mic, cântat de Parea Vlahos, era în Constanța, cu Ghiță Caraolani, numai cântăitora. Și i-a rămas în minte de atunci, Penticoist. Dar sunt multe mușate. Și Feata Armână, Gura ta, sunt multe mușate. Nu... Și cu aici ne ținem limba ei cu cântițele. Așa este. Și mai dână nici nu are ți weekend asibă festivalul Nostalgia, eu vă ascultă știi muzica românească. Va fi în ultimul weekend din iunie. Va fi ultimul weekend din iulie, începutul lui iulie. Și Și vă așteptăm cu drag. da, o zile Va cu fi, nu, va fi 4 zile. Va patru. fi de joi până duminică. Și tu ca fi două mi să ca asibă și muzica românească, imași Uh, Sincer, nu știu, sigur tu dau zări, dar până atunci va vedem, va le anunțăm. Dar nu va anunțăm care va cântă, cum adărăm noi tot cum e ideal costum, va fi bună surpriză. Pentru că omul va sina coțite experiența noastră ea și să aibă o surpriză în plus că va fi care va cântă vor live din perioada pe care, ușii, 90-2005. Și aici va fi surpriza mai mare de fiecare om ca ine poți. și ca știi, poate asta avem și cânticlu țitari să știi tine. Nu mă așa țăra. Poate vă luați ca știi. Da.
Tănase Hristusescu multu, că vruși dia prucheaș calezmata noastră și tal Costin Nicanoare Hristusescu și mi Hrisescu multu di proiectele ți le drați, așa că mi descu că fații de tem Nicanoare. Titus mudritorii că București sai ahtari venturi și ahtari hani, restaurant armonescu, este un lucru timirachi. Așa că ți Hristusim Haristo mult. Haristo mult, își vă așteptăm. sigura. Și noi le Hristosim și amutritorul la noastră și stămâna care vine va videm iara cu altă oaspi și cu altă moabeti. Să aveți un seară mșate și să vă duceți la nișani.